Мною принято решение о проведении специальной военной операции. 80.000 de ucraineni au intrat pe teritoriul Republicii Moldova începând de ieri dimineață și până la această oră, așa cum vă spuneam, coloana de mașini din punctul vamal Palanca se întindea pe 8 km. Mă numesc Țopa Corina, sunt designer și profesoară de stil vestimentar. Una dintre prietenile mele care este ceva mai activă social, într-o zi îmi zice: nu vrei să particip în proiectul A Bite of Moldova? Aceasta este o emisiune pe YouTube care face parte din umbrela proiectului Seeds of Peace. Și eram sceptică, dar am spus că este ceva nou, ceva ce eu nu am mai făcut, fiind din cu totul altă sferă față de ceea ce fac eu zilnic. Am spus că ar fi ceva interesant. Inițial, emisiunea Bite of Moldova avea specificul de a călători prin Moldova și de a face cunoștință cu ceea ce este tradițional în țara noastră, cu oameni interesanți, bucate tradiționale, despre datinile strămoșești ale țării. Odată cu venirea mea în acest proiect, evenimentele puțin s-au schimbat. Exact atunci când am vrut să facem filmările, s-a întâmplat tragicul eveniment care a zguduit tot ce se întâmplă în lume acum, și anume conflictul armat din 24 februarie. Pe 24 februarie dimineață, când am aflat ce s-a întâmplat nu departe de noi, am fost foarte șocată. Citeam toate știrile, auzeam păreri de la prietenii mei care trăiesc acolo, care se află acolo, sau de la prietenilor mei. Am fost foarte agitată, citeam într-una, mă informam, eram într-o fază de groază. Câteva zile am fost într-o fază de groază în care nu vedeam nimic altceva. Am înțeles că la noi în țară vor veni foarte mulți refugiați din Ucraina. Apoi am văzut foarte mulți oameni din Ucraina care vin la noi. Ieșeam pe stradă să mă plimb sau pur și simplu să merg și vedeam foarte multe mașini cu numere ucrainene sau foarte mulți oameni și ziceam că uite cum s-a schimbat Chișinăul nostru în doar câteva ore. Inițial aveam o părere destul de sceptică despre toți refugiații din Ucraina care au venit la noi, neștiind lucrurile cum erau din interior, privind lucrurile din oraș, un om care vede superficial toate lucrurile. Nu știam ce să cred despre toți acești oameni care au venit la noi. Iar specificul proiectului A Bite of Moldova, cum era anterior, se vorbea despre tradiții, despre datini. Păi, acum o să vorbim despre oameni, despre ceea ce pot oamenii și cum sunt ei la suflet. Astăzi, proiectul nostru A Bite of Moldova se oprește în localitatea în care se află punctul vamal Palanca, ce separă Republica Moldova de Ucraina, să vedem cu ochii noștri cât de uniți putem fi și câte lucruri bune putem să facem doar împreună. Când am plecat la Palanca, mă gândeam cumva că o să văd ceva grav, ceva ce nu am mai văzut până acum. Și când am ajuns acolo, pur și simplu nu știam ce să fac, unde să o apuc, ce să întreb. Îmi era interesant ce se întâmpla acolo. Toți acei oameni disperați, dar totodată cumva foarte organizați. Era și oarecum să intru în acel colectiv, să pun niște întrebări legate de o emisiune. Când mă gândeam că toți au problemele lor, că toți sunt obosiți, că toți au în cap cu totul alte chestii decât a se filma în fața unei camere. Și am zis că dacă nu am să aflu ce se întâmplă aici și nu am să dau întrebări oamenilor, nu am să știu niciodată. Deci, dacă eu nu am să vorbesc și nu am să întreb, nu am să știu ce gândesc acei oameni. Așa că m-am dus să vorbesc cu câțiva dintre voluntari, să înțeleg ce fac acolo, cum se simt ei, de cât timp lucrează, erau toți obosiți, se vedea chestia asta. Spre mirarea mea,
am găsit oameni receptivi. Nu mă așteptam la chestia asta, mă așteptam să găsesc oameni care nu o să vrea să vorbească. Îmi era rușine să-i întreb. Dar am găsit oameni care au vrut să vorbească cu mine totuși, care au vrut să-mi răspundă la întrebările mele și au vrut să își pună sufletul pe tavă pentru o simplă discuție. Suntem aici la punctul Vamal Palanca, unde, după cum observați, avem o instalație în care voluntarii noștri din Republica Moldova oferă o mână de ajutor și avem aici împreună cu noi unul dintre voluntari. Ce te-a determinat să fii un voluntar și să faci parte din această echipă? Nevoia oamenilor care sunt în nevoie și au nevoie de o mână de ajutor. Ce sentiment ai față de asta? Care este motivația ta pentru a face acest? Dragostea față de Dumnezeu în primul rând și apoi nevoia care o au oamenii. Este obositor, asta nici nu se discută, însă încercăm să facem oarecare ordine pentru a putea face un schimb, odihnă și apoi din nou a fi aici pe loc pentru a ajuta în continuare. Cred că cât o să fie nevoie aici de ajutat, o să fim aici cu voluntari, o să ne implicăm cât putem. Unii oameni sunt atât de bucuroși și recunoscători pentru ospitalitate care o primesc, că și lacrimile se le dă pe ochi. Alții sunt mulțumitori, pur și simplu sunt gata și să contribuie și cu material, însă noi nu facem acest lucru. Sunt oamenii foarte bucuroși și recunoscători pentru anturajul care sunt primiți. Asta e. Ceea ce m-a impresionat este că, în general, întreaga Republică Moldova este gata să pună la dispoziție resurse, transport, cazare, alimente, tot ce este necesar pentru a întâlni refugiații. Mulțumim tuturor cetățenilor Republicii Moldova care au fost gata să-și ofere mâna de ajutor, fie ca transport, fie ca cazare, fie chiar și ca alimente pentru a primi refugiații și sunteți bineveniți a face acest lucru și în continuare. Toți erau atât de receptivi cu care voiam să vorbesc și voiam să-mi povestească, chiar dacă erau obosiți. Eram tot mai curioasă să aflu tot mai multe chestii, și politice, și sociale, și voluntare, ce făceau, fiecare cu ce se ocupă, transporturi, cine unde pleacă, cum s-au organizat, cum merge tot acest sistem. Знаете, что самое прекрасное в Молдавии? Что все молдаване и все приднестровцы стали сюда, все работают. И верующие, и всех, кто... И понимаете, и нету различий украинец, цыган, молдаван, кто там еще, китайцы, корейцы, индейцы, кто здесь были, мы помогаем всем. Вот это самое прекрасное, что нету национализма. Вот это самое прекрасное. А помогаем мы всем. В день 15-20 тысяч прохода людей. 15-20 тысяч прохода людей. Здесь много церквей объединились вместе, верующих, разных, самых разных. Мы даже не знаем друг друга. Приехали, забрали, уехали, приехали, забрали, уехали. У людей беда. Мы должны доказать, что мы верующие. Наша Молдавия же православная страна. Эту радость, которую мы получаем, то, что мы отправляем людей, ни за какие деньги не купишь, никак не сделаешь. Это просто, слава Богу, можем помочь, и слава Богу. А мы только клянусь с вами, абсолютно. Era corturile pline, absolut, corturi pline și merge ploaie. Copiii toți în corturi, acolo la cort era închis. Gata, nu mai primești. Все кормят, ничего не нужно, людей все кормят. Da, Vita. Круглые сутки. Зайдите в палатку, посмотрите. Da, Гречка, подлива, Да, давай. вода, Там иди пешком дальше, я соки, тут. бананы. Это очень много людей пожертвовало денег. Люди все сытые, отсюда уходят все сытые. Чай, кофе, капучино, круглые сутки. Круглые сутки. Хотите попробовать? Приходите ночью. Не сейчас, приходите ночью, в час ночью, в 2, в 3. Регулярно, каждый час машина подвозит. Каждый час подвозит. Я не знаю, кто это денег дает, знаем, что это церквя. Баптисты, пятидесятники, знаем мы, что это верующие люди. Они спонсируют, дома пекут все, приносят. Зайдите, посмотрите, снимите. Это не слова. Спасибо, все откликнулись, реально все откликнулись. Люди приходят без надежды, вы понимаете, они выходят и вот так, я не могу вам представить, они говорят, а мы даже не знаем куда. Все. Мы дальше не знаем куда, мы дальше не знаем куда. Зовут меня Лиля, мне 16, я с Одессы. Ситуация, конечно, не очень, потому что уезжать не хотелось, учитывая то, что меня отправили практически одну. На самом деле это очень страшно. В Молдове я была всего лишь один раз, толком не успела ее посмотреть. Но такая ситуация вышла. В будущем, конечно, я не знаю, когда это все закончится. Хочется, чтобы это поскорее закончилось, потому что хочется домой. Добирались мы достаточно легко и быстро, на самом деле.
Ну, вот тут стоять было очень холодно, потому что мы стояли на таможне того, прошли около часа, наверное, может больше. За счет того, что дают чай, хотя бы какую-то еду, это большой плюс, потому что, ну, людям холодно, и это очень хорошо, на самом деле, то, что люди так помогают. Я хочу, чтобы все это закончилось, чтобы все было хорошо. Ne-am întâlnit cu un grup de persoane, erau câteva doamne cu copii cu autism. Neștiind atât de bine limba rusă, colega noastră din echipă a vorbit cu doamnele, însă am înțeles absolut totul. У нас особые дети, мы с ними выехали с Одессы в такое тяжелое время, и очень тяжело, как бы перешли через 5 километров, шли до границы пешком с детьми, с грузом. И сейчас вот сидим, ждем, ожидаем, за нами должен приехать транспорт. У меня осталась дочка, которой 16 лет. Ребенок остался сам, она не захотела пересекать границу. А ребенок с особенностью, он не понимает, что такое взрывы, что такое сирена, что такое надо прятаться. Понимаете, это ужас просто какой-то. У нас закрыли все магазины, у нас не можем сахар купить, яйца, допустим, продуктов нет. В 4 часа уже все закрыто, вообще ничего. Все предприниматели позакрывались. Это ужас, вот просто ужас конкретный, не знаю. Описать такое нельзя. Мы молимся Богу за то, чтобы это все побыстрее закончилось. Для нас это такой шок, что страна, которая казалась нам дружественная, мы сами разговариваем на русском языке. К нам пришли забирать нашу землю, убивают наших. У нас с Одессы моих знакомых 27 человек уже погибло. Погибло в Киеве, которые люди оставили свои семьи, уехали, их уже просто нет, их похоронили просто в Киеве. Даже родственники не могут с ними попрощаться. Это ужас просто. Дай Бог, чтобы все закончилось. Auzind povestea doamnei, am rămas fără cuvinte. Nu știam ce să zic, chiar îmi dăduse lacrimile, pentru că vedeam acei copii care nu sunt vinovați cu nimic și doamnele chinuite de multe așteptări cu copii mici. M-am dus și am îmbrățișat-o pe acea doamnă, pentru că eu îmi dau seama că poate faptul că eu am îmbrățișat-o nu însemna foarte mult, dar am zis că poate e o chestie de susținere, poate măcar o picătură, pentru a-i da puțin curaj, deși femeile alea cred că aveau mult curaj. Și m-a lăsat cu o amprentă pe suflet, pe care nu am să o uit. Спасибо вам большое, что вы так нас принимаете. Спасибо вам. Мы надеемся, что вы сможете скоро вернуться домой. Да, это то, о чем мы все мечтаем. Спасибо. În afara faptului că am vorbit cu voluntari și cu oamenii de rând care au venit din Ucraina, voiam să aud păreri a oamenilor oficiali care se ocupau de această problemă. M-am întâlnit acolo cu o reprezentantă a unei instituții internaționale ce se ocupă cu apărarea drepturilor omului. Eu mă numesc Diana Panov, sunt avocat și sunt consilier pe monitorizare. Sunt contractată de Centrul de Drept Avocaților pe un proiect cu UNHCR, Agenția ONU pentru Refugiați. Noi acordăm asistență juridică gratuită beneficiarilor de protecție umanitară, apatrizilor. În special acordăm atenție copiilor neînsoțiți, mamelor, copii, persoanelor cu dizabilități. Avem în general grijă ca să fie respectate drepturile oamenilor în general, dar în special având în vedere că este vorba de străini. Aici, în zona asta, sunt așa situații de încălcare a drepturilor omului și care anume? Bărbații sunt tratați foarte discriminatoriu și urât și agresiv din partea colaboratorii de poliția Ucrainei. Sunt efectiv agresați verbal ca să părăsească și să întoarcă pe teritoriul Ucrainei și să meargă la război. Femeile, copiii, nu. Mai sunt așa situații când bărbații totuși pot să treacă frontiera? Doar dacă solicită azil sau dacă încalcă teritoriul Republicii Moldova ilegal și traversează... Sunt situații în care unii traversează ilegal punctul vamal. Sau nu punctul vamal, chiar prin câmpuri, cum ar fi. Câmpuri, da. Găsesc ei. Cine este disperat găsește orice soluție, credeți-mă. Pentru că are 3-4 copii și nu-i acordă acces, asta e anormal. Vreau să spun că colaboratorii noștri de poliție sunt fantastici, adică ei lucrează non-stop și se dedică oricărei persoane care cere ajutor,
sincer, ei sunt pur și simplu fenomenali. Și ei, în primul rând, le acordă și protecția persoanelor care solicită azil pe teritoriul Republicii Moldova. Acesta este unicul punct comun între care se află pe teritoriul Republicii Moldova, dintre Ucraina și Moldova. Și este unicul punct unde, de fapt, pot solicite azil bărbații. Eu am văzut și colaboratori de poliție frontiere care plângeau împreună cu persoanele care traversau asta și sunt tare zăpăciți și toți vor la ei ceva și ei încearcă să-i ajute la maxim. Eu sper că se va înceta războiul și nu va ajunge la noi. Noi speram să fim mai mulți, de fapt, nu știu. Eram doi, eu de fapt eram una la început, până nu s-a început războiul. Și apoi, repede, urgent, am contractat și alte persoane. Dacă să privească totuși emisiunea dumneavoastră cineva, vreau să rog femeile care traversează singure copiii să aibă grijă, pentru că sunt deja raportate câteva incidente, că sunt persoane care trafică persoane și îi așteaptă și profită de starea lor, de vulnerabilitate, că sunt disperate și au nevoie de un refugiu unde să meargă și măcar să doarmă noapte. Am observat că doamna nu se odihnise de multe zile pentru că era singura reprezentantă de la această instituție. Ea îmi spunea că se abordau violențe fizice la vamă pentru ca bărbații să nu treacă frontiera la noi. Nu le permiteau, chiar dacă aveau soții, chiar dacă aveau copii, nu le permiteau să treacă. Fiecare voia să facă tot posibilul pentru a trece vama. Femeile și copiii, da, veneau fără nicio problemă, însă încălcarea drepturilor omului era față de bărbați anume. Eu știam că situația era gravă, că, iată, este legea aceasta, că nu aveau voie să treacă, dar nu mă gândeam că așa comportament inuman se punea asupra oamenilor. Vorbind cu oamenii de acolo, cu ucrainenii care au reușit să treacă, ne-am întâlnit cu un domn care și aștepta soția să treacă. Stătea singur pe scaun, undeva aparte de ceilalți oameni și mă întrebam de ce stă omul ăla așa. Расскажите, пожалуйста, как вас зовут, откуда вы? Иван, сейчас приехал под Киева, Ирпень. Границу прошел с Божьей помощью, просто с везением. Сейчас жду жену, они сейчас на границе в очереди просто. Дальше куда, не знаю. У вас остался кто-то из родственников там? Нет. Расскажите, пожалуйста, вот как вы прошли границу, потому что нам рассказывают очень страшные истории вот именно про украинских пограничников, и то есть как они себя вели с вами, помогали, не помогали, деньги, может быть, просили? Нет, деньги не просили, никак не помогали, всех разворачивают. Мне просто повезло. С Молдавии ребята встречают, провожают, сразу принимают без проблем, а наши всех останавливают, возвращают. Но проблема в том, что возвращаться мне уже некуда. Мы попали под обстрел и не осталось ничего вообще. Как-то так. Единственное, что я могу сказать, это попросить помощи у Европы, потому что те, кто сейчас к нам заходят, у меня товарищ работает на атомной электростанции, вы слышали, наверное. Они танками стреляют по блокам, танками. Это не шутки, они стреляют тяжелым оружием, они не стреляют по военным объектам. Они бомбят жилые дома, они бомбят все, абсолютно все. Путин, он просто свихнулся, он решил просто оттутюжить Украину, я не знаю, стереть ее с лица земли. Там без шансов. То, что на нас летело, это без шансов выжить. Ne întreba dacă noi nu știm cum ar putea să treacă vama rudele lui, bărbații, pentru că femeile trebuiau să treacă, îi aștepta. Вопрос именно с той стороны. Ну, да. Здесь, да. Пускай парня того, я думаю, может, вы хоть
подскажете как-то, как... Вот, хорошая идея. Вот Девушка. смотрите, тут есть девушка, она адвокат. В форме ее... Синяя ООН форма. Она Да, я, адвокат конечно, по иммиграции и по правам Человека, да. Она сказала, что можно перейти с условием, что он попросит политическое убежище. Давай идем пообщаемся. Давай я тебе Если покажу. ты... Да, Диana, по-моему. Comunicând cu domnul în cauză și spunându-ne că rudele lui nu pot să treacă frontiera și aducându-mi aminte că inițial am vorbit cu reprezentanta organizației ce se ocupă de drepturile omului, am încercat să-l ajutăm să ia legătura cu această reprezentantă pentru a încerca, într-un mod legal, să rezolve această problemă și să poată să își reîntregească familia. Următoarea destinație în care am plecat a fost la Tudora, pentru că Tudora și Palanca sunt foarte apropiate una de alta și eram curios ce se întâmplă și acolo. Drumul nostru de astăzi a continuat la punctul Vamal Tudora. Aici sunt mai puțini oameni decât locul în care am fost anterior la Palanca, însă toți oamenii depun eforturi foarte mari pentru a ajuta pe cine pot. Poliția de frontieră, toți voluntarii încearcă să facă tot posibilul ca fiecare om să fie îngrijit, să fie susținut și să ajungă undeva unde să se simtă în siguranță. Vrem ca eforturile tuturor să fie cu succes pentru ca să putem ajuta toată această comunitate, chiar dacă suntem diferiți ca națiuni, ca limbă, ca orice, dar suntem aceeași comunitate, cu toții suntem oameni. Diferențele dintre noi sunt prea mici. Bunătatea, omenia, onestitatea și empatia sunt cele mai importante calități pe care astăzi le-am văzut cu ochii noștri. Și după o zi plină de evenimente, am rămas cu un gust amar în gură, gândindu-mă că cât de bine era cu câteva zile înainte și ce se întâmplă acum, ceva diametral opus. Și mă simțeam cu mult mai empatică față de oamenii simpli care au plecat și au căutat pur și simplu un acoperiș deasupra capului și care mulțumeau și erau recunoscători față de ajutorul pe care l-au primit de la oamenii de la noi și de la voluntari. Am început să povestesc și prietenilor că, uite, impresia pe care o aveam înainte și lipsa mea de empatie pe care o văzusem în oraș s-a schimbat total față de impresiile pe care le-am cules ducându-mă acolo, în centrul evenimentelor, discutând cu oamenii de rând, cu oamenii simpli și aflând că, de fapt, lucrurile erau cu mult mai amare în realitate. Iar apoi drumul a continuat la centrele mari de cazare a refugiaților, de scurtă sau de lungă durată. Și am fost acolo să vedem ce se întâmplă în interior.